Incendiile de vegetație continuă în Franța, unde pompierii se luptă cu flăcările de câteva săptămâni. Mii de cetățeni, în special din sudul țării, au fost evacuați de urgență. Focul a mistuit mii de hectare de teren, iar multe gospodării și proprietăți au fost făcute scrum. Recent, din cauza flăcărilor puternice, circulația pe una dintre autostrăzile franceze a fost suspendată. Incendiile fac din nou ravagii în Franța, iar câteva mii de persoane au fost evacuate preventiv. De câteva săptămâni, sute de pompieri se luptă cu flăcările care mistuiesc tot ce le stă în cale. Partea de sud-vest a țării este cea mai afectată. Temperaturile foarte ridicate și vegetația uscată fac și mai grea misiunea pompierilor. Porțiunea de autostradă dintre Bordeaux și Bayonne a fost închisă temporar din cauza fumului gros care afecta vizibilitatea. Tot în sud-vest, în Land, au ars peste 200 de hectare, iar în Maine-et-Loire, în partea central-vestică, 1200 de hectare. Peste 6000 de hectare au fost distruse mai puțin de 24 de ore în Gironde, un departament situat în sud-vestul Franței. Aproximativ 6000 de persoane au fost evacuate preventiv. La o primă evaluare, 16 case au fost distruse. The primary objective of this battle is to save human lives. So far, there have not been any victims and we have carried out preventive evacuations. Alte trei incendii au fost semnalate în estul și sud-estul țării. În Aveyron, peste 3000 de persoane au fost evacuate, în special turiști. Sute de pompieri, avioane cu turnuri de apă și elicoptere luptă cu flăcările. Misiunea e îngreunată de temperaturile foarte ridicate și de seceta prelungită. It's burning in many places. Some spots are impossible to access. So we're trying to come up with solutions. We don't know what's going to happen, whether we are going to stay here or not. It's a difficult time. We're not worried. We're taking things as they come and waiting here with our three children. De la începutul verii, Franța a trecut prin trei valuri de caniculă, iar meteorologii spun că în următoarele zile vine un alt episod de temperaturi extreme. Mai multe departamente sunt deja în alertă de caniculă.